7 agricultori au semnat o cerere de sistare a lucrărilor autostrăzii până când vor termina cu lucrările agricole pe terenurile pe care această autostradă le va tranzita. Dumneavoastră faceți parte din acești 7 semnatari sau pur și simplu sunteți în situația asta fără să fi semnat acea cerere? Da, la noi se întâmplă lucruri foarte ciudate. Practic, clar că așteptăm această autostradă de mult, o dorim, dar ea trebuie înfăptuită cu niște proceduri clare. Nu vii peste noapte, intri în câmp fără să faci niciun fel de informare în ceea ce privește exproprierea anumitor terenuri. Mai ales că sunt investiții naționale și acestea ar trebui să fie cunoscute din timp și informați producătorii agricoli de aceste lucruri. Nu sunt semnatarul acestei, fiindcă acțiunea nu este cel puțin pe zona mea. Suntem foarte afectați în sensul în care, cel puțin pe zona Cordun, toate tarlalele care sunt în administrarea și în exploatarea societății sunt străbătute de această autostradă. De autostradă sau bretelele care leagă această autostradă. Avem culturi înființate din toamnă, culturi de grâu, iar la această dată, în afară de faptul că acum câteva zile practic n-am mai putut face nici declarația la APIA pentru subvenție, întrucât ei au modificat blocurile fizice cu suprafețele care ar trebui să fie expropiate, nu știm absolut nimic. Sunt culturi care presupun cheltuieli foarte mari, care sunt aproape de recoltare, cum este grâu, dar în afară de această lucrare care a fost făcută de cei de la APIA, în rest nu cunoaște nimic. Ori, cum s-a întâmplat în celelalte județe, peste noapte buldozerele și camioanele au intrat, au distrus absolut orice era pe aceste suprafețe. Bun, dar ca să ieșiți din situația asta și să ieșiți totuși și cu, nu cu o pierdere, nu un câștig, dar să nu pierdeți aceste suprafețe, cu cât ar trebui amânate începerea lucrărilor la autostradă, pe zonele pe care le traversează pe terenurile dumneavoastră? Da, deci în ceea ce ne privește pe noi avem culturi de grâu, culturi care se recoltează la începutul lunii iulie. Deocamdată știu că, sau am auzit, că nu știu nimic, noi trebuia să fi fost informați. Uh-huh. Informați, mai ales în momentul în care se dădea autorizația de construcție. Deci, efectiv, nimeni nu ne-a consultat și nu ne-a întrebat ce avem, cum avem terenurile respective, dacă sunt disponibile sau nu. Cum spuneam și cum s-a procedat în celelalte județe, efectiv peste noapte s-a intrat fără niciun fel de comunicare. Ori sunt cheltuieli foarte mari acum făcute pe aceste suprafețe și ca nimeni să nu despăgubească înființarea acelor culturi este un lucru grav, în sensul în care cei mai mulți pot să meargă la faliment.